Mea a fost nu să fiu propriu-zis promovat în această funcție, a fost una destul de pragmatică și banală de a da posibilitate președintelui Republicii Moldova și partenerilor noștri externi de dezvoltare, și mă refer în primul rând la Guvernul Statelor Unite și a României, de a avea un răgaz și a ieși din șocul propunerii partidelor politice pro-europene și pro-românești de a-l nominaliza în calitate de candidat la funcția de prim-ministru pe cel mai detestat dintre pământeni, oligarhul Vlad Plahotniuc. Eu îmi petreceam frumos viața după concertul de Crăciun la Viena cu artiștii de la operă, cu prietenii din Europa, unde am primit un telefon de la Chișinău, de la președinte, un lucru rar, pe canale deschise, în care el, într-o manieră destul de excitat, așa m-a rugat să venim să salvăm țara de oligarhie, de hoți și de bandiți. Exact la 10 minute a mai fost un telefon de la un mare partener de dezvoltare care a repetat același monolog în limba rusă, nu în limba engleză, cred că cu suspiciuni că eu nu cunosc limba engleză. Am luat primul avion și am venit la Chișinău și am făcut un exercițiu imaginar cum ar trebui să fie un guvern cu cei 16 magnifici, cu un program de guvernare, cu un contract cu societatea civilă pe probleme de integritate, cu consultări. Deci a fost așa un show de două săptămâni care s-a terminat cu faza nevotării în Parlament.